Hey! Așa, astăzi e un mare eveniment pentru că e finala Science Slam. Deci, respectiv, cei mai buni dintre cei mai buni se întâlnesc în marea finală după câteva runde de semifinale care au fost și cei mai buni care au câștigat în semifinale, respectiv, se întâlnesc astăzi în marea finală. Și ne vor arăta, ne vor povesti, ne vor expune tema lor, respectiv voi, cei care vă uitați și ascultați, prin aplauzele voastre îi susțineți, prin întrebările voastre, respectiv arătați cât de cointeresați sunteți în temă, îi puneți probabil și în niște situații mai complicate, dacă le puneți și întrebări mai interesante și mai complicate. Cu asta vom afla mai multe despre ce cunosc ei și, respectiv, vom afla care dintre ei este cel mai bun. Dacă tot vorbesc despre finală, respectiv, astăzi, am aici o cutiuță, acest mare premiu, așa, Science Slam, va câștiga cel mai bun. Finalistul anului 2016 va câștiga acest premiu, respectiv, unul a fost dat anul trecut, câștigătorului, acesta este cel de-al doilea premiu mare, așa că astăzi vor lupta acești trei profesioniști, acești trei slameri pentru acest mare premiu. Dar am eu o propunere, repejor, să facem o mică licitație. Eu l-am dat și noi am încheiat evenimentul. Repejor, 1000 de euro și am bătut palma. Repejor, am venit, am făcut bani și am plecat. Fetilor, și noi cu 1000 de euro, n-am înțeles. Dar noi cu 1000 de euro azi așa și de Guinea stăm. Bravo, fetilor, așa și să faceți, numai decât. Așa, bine, premiul ăsta oricum o să aparțină cel mai bun. Între timp, haideți în aplauzele voastre să invităm în scenă cei trei participanți din această seară. Coordonator Serviciu de Transformare, Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură, autorul unui sistem online de monitorizare a mediului ambient, Marin Podubnei! Marin! Fetelor, bravo, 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 gălăgie! Marin, Marin! Marin, Marin, așa să auzim! Marin, bună seara, Marin! Vezi, tu ai susținere mare din partea fetelor. Eu nu știu ce ai făcut acolo, dar ești bravo. Cumpărat câte o bere. Așa, dacă câștigă Marin, fetelor, voi și fără de 1000 de euro o să aveți premiul ăsta. Așa, continuăm. Următorul participant. Cercetător științific și doctorand de la Facultatea de Chimie și Tehnologie Chimică a Universității de Stat din Moldova, câștigătoarea celei de-a doua semifinale 2016, Ana Rusnac! Aplauze, aplauze mai puternice, mai puternice, pentru că e unica domnișoară care participă astăzi între doi cavaleri. Așa. Și cel de-al treilea, câștigătorul celei de-a treia semifinale în 2016, autorul cărții de aur a Basarabiei și Republicii Moldova, Denis Roșca! Numai pentru familie trebuie să aplaudați! Roșca, Denis! Denis, n-a să-l invităm... N-a să invităm mai mult pe nimic familia asta, în seara asta. Voi sunteți trei participanți. Noi ne așteptam că vor fi patru, dar unul a fost eliminat, fără ca să putem să facem semifinala. Dar asta nu contează. Contează că voi veți demonstra astăzi cine e cel mai bun. Noi avem trei plicuri. Îți permiți să alegi tu prima, care îți place. Așa. Aceste plicuri, aici sunt cifre, așa vom afla ordinea în care vor expune temele. Băieți? Așa. Vă rugăm frumos să le deschideți. Și să vedem cine va prezenta primul tema sa și poate va fi, știți cum, cu noroc. Așa, și este Denis Roșca, aplauzele voastre. El este primul. Așa, Ana este a doua și Marin este al treilea. Prieteni, în aplauzele tuturor, puteți să părăsiți scena, să vă pregătiți, să vă pregătiți microfoanele înainte de a expune tema. Da, dați-le aplauze, încurajați-i un pic. Iar eu, între timp, înainte de a anunța partenerii, vreau să invit în scenă președintele Academiei de Științe a Moldovei, academician, domnul Gheorghe Duca, în aplauzele voastre! Ne bucurăm foarte mult că domnul președinte este alături de noi, ca de fiecare dată. Bună seara! Bună seara! Eu... Care? Ce poziție? Aici, da? Mai urmă? Mai înainte, mai în urmă, bine. Anatole, ai văzut? Acum să știi. Da. Eu vreau, în primul rând, să-i vă felicit pe
să felicit finaliștii pe care i-am văzut, pe unii i-am văzut la deci, semifinale sau pe parcurs și eu mă bucur foarte mult că noi cu dumneavoastră încercăm să pătrundim în cunoaștere într-un mod foarte leger, foarte așa, discătușat, într-un mod liber, alături cu prieteni, cu berea și cu glumele și retorica hazlie a domnului Anatol. Nu vreau să vorbesc astăzi despre istorie, deși aș vrea una, deci să-mi aduc aminte de o istorie. Ce mi-a plăcut la acești tineri? Că ei au mers înainte și nu s-au lăsat bătuți de nimeni, pentru că au fost încrezuți în ei. Asta este foarte important. Eu mi-aduc aminte când susțineam teza de doctor în științe, doctor habilitat, am avut ocazii destul de complicate, când din urma mea la Moscova sau la Odessa sau la Novosibirsk vineau și spuneau că nu este bine ceea ce face domnul Duca. Și eu de fiecare dată le mulțumeam de ce, pentru că mă mobilizam și mă consolidam în interior și vineam și spuneam că ceea ce fac eu în chimie ecologică, de exemplu, constă într-aceea că eu vreau să înțeleg cum trăiește această lume, cum trăiesc organismele pe acest pământ, în acest mediu. Și asta mă făcea ca să cunosc mai multe. Așa și deci, cei care prezintă frumoasele deci, proiecte despre dezvoltare, despre lume, despre tehnologii informaționale și agricultură. Și asta este foarte bine. De ce eu vreau încă o dată să vă mulțumesc pe dumneavoastră că îi audiați și încercați să înțelegeți ce se petrece în această lume și îi apreciați deci la justa lor valoare. Și în final, noi suntem în ajunul sărbătorilor de iarnă. Vreau să vă felicit din partea colegilor mei, din partea comunității științifice și din partea Academiei de Științe cu frumoasele sărbători. Să vă dea Dumnezeu multă sănătate, multă energie și baftă, succes și reușite. La mulți ani tuturor și ție, Anatol, la fel. Mersi mult, domnul președinte. Frumoase cuvinte în ajunul sărbătorilor, respectiv tuturor îi urăm succes și sărbători frumoase de iarnă. Doamnelor și domnilor, vreau să vă rog să dați aplauze partenerilor noștri, fără de care nu am fi organizat acest mare eveniment, Comisia Europeană, Academia de Științe a Moldovei. Mersi frumos. O mică pauză. Continuăm. Centrul Proiecte Internaționale. Rețeaua punctelor naționale de contact Orizont 2020. Euroaccess Moldova. DAS Solutions. Institutul de DAS Solutions, Ian? That is super. Institutul de dezvoltare a societății informaționale. Parteneri media, dies.md, zugo.md și fest.md. Aplauze pentru toți cei parteneri care ne susțin în organizarea evenimentului. Dragi prieteni, ce vreau să vă spun, deja primul participant este pregătit, primul finalist este pregătit să iasă în scenă. Vă reamintesc că după fiecare vom avea niște întrebări, cei care vor răspunde corect, respectiv vor primi și niște premii. Așa că susținem primul participant, Denis Roșca. Asta, Denis a vrut că voi schiuiți, odată și voi n-ați schiuit, el a chiuit singur. Predvreme. Așa. Da, noi am dat microfoanele prea tare, Vlad, să trebuie să cum deja să le dai mai încet un pic. Ca ele să nu... Da, un pic ușor. O să fie... Spune câteva cuvinte. Bună seara. Mai tare, așa, că lumea se aude. Bună seara. Mai tare, că vezi lumea n-aplaudă când spui bună seara. Bună seara. E cam da, e bine. Vlad, un pic mai încet, da. Succese. Da, mersi. Bună seara, mă numesc Denis Roșca. Sunt autorul Cărții de Aur a Basarabiei și a Republicii Moldova. Ceea ce conține 1800 de biografii,
a oamenilor de valoare din țara noastră. Nu lucrează. Nu lucrează. La fel nu lucrează. Unu, doi. Haideți încă o dată să-l susținem pe Denis până eliminăm aspectele tehnice. Dacă așa, suntem pregătiți. Da, putem începe. Dacă să ne uităm după nivelul IQ, Republica Moldova ca țară ocupă locul 11 din 200 de țări ale lumii. Noi avem un fond genetic enorm. Multe țări dezvoltate de pe glob nu se pot mândri cu așa rezultate. Fiecare din noi are genetic ceva prestabilit de a fi locul întâi. Însă, care este imaginea țării noastre? Oricare străin îmi întreba, o să ne spună. Este țara care produce vinuri bune. Noi le mulțumim celor care fac vinuri bune. Le mulțumim celor care promovează imaginea țării noastre. Dar cum rămâne cu IQ-ul? De ce când întrebăm care oameni vă mândriți, noi foarte greu răspundem. Propun să facem o campanie internațională, unde fiecare din noi să cunoască un anumit domeniu, oamenii de valoare din domeniul dat, și să promovăm în întreaga lume. Astfel, Moldova, într-un final, o să fie respectată pentru ceea ce a făcut. O să am câteva exemple. Oameni care au făcut bunuri de utilitate mondială, însă nu de parcă este rușine să recunoaștem că sunt oamenii noștri. Unii din ei îi putem cataloga ca fiind genii, însă noi iarăși tăcem. Ne mulțumim cu faptul că spunem, noi producem vin bun. Însă, noi când mergem în lume, ar fi bine să spunem, în țara noastră s-a născut Nicolae Zelinski, omul care în anul 1915 a creat masca antigaz. În primul război mondial, în anul 1916, masca antigaz deja a fost utilizată de forțele Antantei. Cel mai probabil a influențat primul război mondial. Astfel de invenții se fac de oamenii noștri. A refuzat să o patenteze deoarece pe necazul oamenilor nu ai voie să câștigi bani. În țara noastră s-a născut părintele criptologiei mondiale, omul care a decodificat codul purpuriu, prevenind armata SUA, privind atacul la Pearl Harbor. Are 9 mașini de decodificat. A fost premiat 2 președinți SUA. Acest om, numele său, panou de onoare NASA. Noi astfel de oameni trebuie să spunem că avem. Să nu ne fie rușine să spunem că de la noi din Chișinău este Alexandru Frumkin. Este omul care a scris primul manual în domeniul cineticii electrochimice. Este omul care are peste 750 de invenții. În anul 1949, când Stockholm a invitat din partea Uniunii Sovietice 4 academicieni la conferința de decernare a premiilor, din 4 academicieni, 2 erau din Moldova. Unul era Frumkin, a doilea Capiță, creatorul diodelor de germaniu și siliciu. Este Vladimir Tuchkevich. Datorită lui s-au pus pe plan global o nouă industrie. Drept rezultat acestui industrie s-au produs majoritatea utilajelor electrice. La fel, este un rezultat impresionant, însă nu parcă este nerușine să recunoaștem. Este omul nostru, el a făcut un lucru bun. Din Orhei este Abraham Neiman. Este creatorul roții de pornire a mașinii. În limba rusă ar suna zamok zajgane. Este creatorul sistemului automat de închidere a mașinii. În limba rusă ar suna centralele zamok. Omul care a creat o adevărată industrie în Franța, producând peste 5.000 de unități de roți de pornire pe zi și peste 15.000 de unități de sistem automat de închidere. În total a produs peste 34 de milioane de unități. Este omul nostru din Orhei. Are 202 patente.
Iar în momentul în care au dorit să acorde mare medalie a Legiunii de Onoare, el a spus, dați-o altcuiva care are nevoie. Eu mă bucur cu ceea ce am. Tot din țara noastră este creatorul extintorului, Agnetu Șitel. Această creație salvează anual zeci de miliarde de dolari active. Creația sa salvează anual zeci de milioane de oameni. Acest om s-a inspirat să creeze substanța care creează, are poartă numele Lorantina, studiind rămășițele la urme de la bere, spuma. Astfel s-a creat Lorantina. Un astfel de bun, de utilitate internațională, nu ne este rușine să recunoaștem că e omul nostru. Familia Laurent, deoarece bunelul era din Franța, însă restul e moldovan, Alexandru Gheorghevici. Omul care eu cred că este cu titlul de geniu. O să explic de ce. În perioada anilor 40-50, în Uniunea Sovietică avea loc persecutarea geneticienilor. Din acest motiv, dosarele din Uniunea Sovietică nu erau examinate. Însă omul nostru făcea descoperirea, avea prioritate de publicare, de utilizare, însă nu lua premiul Nobel. El a descoperit acțiunea mutagenică ADN-ului asupra timusului la drozofilă. Dosarul nu a fost examinat având prioritate de publicare. Peste 6 ani, Müller ia premiul Nobel. Omul nostru nu s-a oprit, a continuat. A explicat sinteza ADN-ului virusat pe o matrice a RNA-ului infectat. La fel, dosarul său nu a fost examinat. În paralel cu el, peste 26 de ani, Baltimore ia premiul Nobel. Baltimore îi scrie o scrisoare de recunoștință profundă. Mă scuzați, eu n-am fost familiarizat cu rezultatele muncii dumneavoastră. Al doilea premiu Nobel acordat pentru o invenție făcută de omul nostru. Într-un final, a demonstrat fenomenul transponson. În limba rusă se sună prigăi și genă sau genele care sar. La fel, dosarul nu e examinat. Abia peste 40 de ani, în paralel cu omul nostru, Barbara McClintock ia premiul Nobel. O să întrebați, de unde știm noi că datele sunt veridice? Este foarte ușor de verificat. Baza de date a publicațiilor din Uniunea Sovietică și baza de date a premiilor Nobel acordate. Omul nostru are 3 descoperiri care au luat premiul Nobel. Însă nu este rușine să recunoaștem. Creatorul elicopterului creator este Gheorghe Botezatu. Elicopterul care îl vedem noi în toate filmele, inclusiv documentare cu 4 motoare, a fost creat de omul nostru. Este primul elicopter a Forțelor Armate din SUA. Este primul elicopter care a avut un zbor de succes. Alexei Șusev. Cu toți cunoaștem creația sa, cea mai cunoscută ar fi mauzoleul lui Lenin. Anual, mauzoleul Lenin este vizitat de peste 2,5 milioane de oameni. Este un brand de țară, drept ca alte țări. Este un lucru arhicunoscut pe plan mondial. Este datoria noastră ca fiecare să spună, în Chișinău s-a născut Șusev. Vera Rubin, mama sa este din Basarabia. Este cea mai bună doamnă astronomă a momentului. A explicat teoria materiei întunecate. Din materie întunecată este creată 73% din tot universul. Este doamna care a explicat mișcarea unghiulară a galaxiei. Parcursul istoriei, doar 2 doamne au luat medalia de aur a Societății Astronomice Regale. Înainte de Vera Rubin, o altă doamnă a luat cu 150 de ani în urmă. Eugen Tovstâh, din Rășcani, timp de 31 de ani, a fost rectorul a Institutului de Proiectare Navală din Uniunea Sovietică. Acest om a creat nave, acest om a restaurat nave, inclusiv lincorul Revoluției din Octombrie. Ilea Mechnikov, familia inițială este Spătaru, este omul care a descoperit vaccinul contra holerii. Holera, în secolul XIX, a omorât peste 500.000 de oameni. Acest om, practic, a salvat omenirea, dacă se poate de spus. Sună frumos, însă nu știm cum erau să evolueze lucruri dacă nu era să contracareze epidemia. Din Chișinău este omul care a făcut sistemul de comunicare între Pământ și navele spațiale. Acest sistem expune doar informația necesară, dar nu coincidențele. Are 4 medalii a gigantului, creator de calculatoare IBM.
În final, Robert Frimțis din Bălți, creatorul Boeing 707. Acest om a creat simulatorul de zbor pentru zborul pe lună. În simulatorul său de zbor s-a antrenat Neil Armstrong, omul care a coborât pe lună. Să facem o totalizare. Avem un potențial genetic enorm. Bineînțeles, aici sunt câțiva oameni. Noi putem să prelungim lista la sute. E de datoria noastră noi să cunoaștem acest lucru și de datoria noastră acest lucru să-l metezăm în plan internațional. Moldova merită să fie respectată pentru oamenii săi. Eu vă mulțumesc mult! Denis Roșca, prieteni! Vreau să-ți spun, Denis, din ceea ce ai vorbit tu, am remarcat un moment, tu spuneai nu trebuie să vă fie rușine să recunoașteți. Nu ne-i rușine să recunoaștem. La moldoveni, în general, le place să laude cu chestiile astea. Noi poate să ne fie rușine că noi nu i-am știut pe dânșii. Damu, noi știm și nouă deloc nu ne-i rușine. Așa, prieteni, întrebări. Cât mai multe întrebări pentru Denis, dacă v-a interesat această temă. Așa, tema a fost, după mine, foarte și foarte interesantă, dar întrebări. Fietele care beau aici mult, haideți. Eu aud, dar tu auzi? Stop, nu trebuie așa. Domnul Denis, e că eu îți dau microfonul și tu spune. Domnul Denis, la început a spus, sau Denis, da, dacă... Denis. E mai ușor de spus, da? A spus la început că Republica Moldova este cunoscută pe beciurile care le avem noi. Eu vreau să spun că peste hotare nu suntem cunoscuți de beciurile noastre. Foarte, foarte puține persoane ne cunosc. Nici nu știu că există așa ceva. Eu vă spun sincer, nu știu de așa ceva. Nu știu că există beciurile noastre. Vă greșiți foarte mult. Sincer vă spun. Mersi. Fiindcă nu ne cunosc nimeni. Noi avem... Adică noi, asta e un fel de confirmare sau o întrebare? Eu am înțeles. Nu, tu ai spus, Denis, că noi, pe noi ne cunoaște lumea, că noi avem vinuri excepționale, noi avem beciuri, dar pe noi nu ne cunoaște nimeni. Da. Nu mă rușii ne cunosc, că eu aud. Dar în Italia pe noi nu ne cunosc. Nu vă supărați, poți să răspund? Da, răspunde, Denis, da, răspunde. Noi suntem cunoscuți inclusiv ca producători de vin. Acest lucru se poate de totalizat în baza numărului de vizitatori străini în țară. Dacă îmi permiteți, Denis o să vă răspundă. Dacă îmi permiteți, eu nu aș generaliza că nu suntem cunoscuți, ținând cont că avem, nu știu, milioane sau sute de mii de vizitatori în țară, străini. Totuși suntem cunoscuți, cu părere de rău. Cu părere de rău suntem cunoscuți? Cu părere de rău că sunt doar câteva milioane. Ah. Nu, aici trebuie de lucrat mult asupra promovării, dar, ok, alte întrebări, haideți. Întrebare mai, poate despre carte. Domnul Denis, stimați colegi, haideți să sperăm că va veni o zi când omenirea va da la prelucrat avioanele, helicopterele, nu, apropo, helicoptere sunt și civile destinații, dar avioane, tancuri, tunuri, rachete și așa mai departe, le vor utiliza în a face jucării, vesele, instrumente muzicale, etc., etc. Și atunci ce rămâne națiunilor? Cu ce vin ele să arate în plan global? Cu performanța. Așa că eu socot că Science Slam-ul, colegii dumneavoastră și chiar însuși națiunea ar fi de ar ajunge la momentul scoat pălăria să vă spună mulțumesc pentru studiul care l-ați făcut și ne arătați și arătați în plan global performanța noastră care o avem. Și de aici rezultă întrebările. V-ați gândit dumneavoastră să faceți o traducere acestei cărți din care m-ați provocat și eu, apropo, am ținut-o în mână și am plănuit-o în buget. Familia am plănuit-o totuși să o procur pe viitor. Și a doua întrebare, cum vă gândiți care ar fi acțiunile dumneavoastră de mai departe de a face în așa mod ca acești compatrioți ai noștri să se manifeste aici, să activeze aici, să aibă rezultate aici pentru a aduce o plus valoare acestei bucățele înfloritoare de pământ. Mulțumesc! Am înțeles. Mulțumesc de întrebare. Ce ține de traducerea? În limba engleză, noi la moment suntem la
traducerea am finisat-o. Cred că în maxim într-o săptămână de zile noi o să avem finalizat machetarea cărții în engleză. La moment se lucrează la traducere în limba italiană. Deoarece s-au găsit voluntarii care sunt gata să traducă. Este de acord. Ceea ce ține de procedurile prin care noi am putea atrage oamenii diaspora noastră înapoi în țară, cred că ar fi bine de împrumutat modelul din Armenia, în care nicio persoană nu este recunoscut la nivel local până când nu face anumiți pași exact pentru localitatea în care s-au născut. Datorită la aceste lucruri, în Armenia se construiesc școli, se construiesc centre de creație, se construiesc parcuri. Cred că dacă am lansat anumite programe și oamenilor le s-ar garanta continuitatea procesului, eu sunt sigur că oamenii noștri sunt gata să investească. Mulțumesc! Mersi, Denis. Prieteni, dacă mai aveți întrebări, domnul Duca. Antoel, mersi. Domnișoara are perfectă dreptate în privința faptului că pe noi nu ne precunosc. Noi ne cunoaștem. Răsăritul ne cunoaște. Dacă vorbim despre Dimitri Cantimir, până nu de mult, pe dânsul nu l-au cunoscut că el este moldovean. Noi vreo 5 ani urmă am dăruit fostei Academii Pruse sau din Berlin portretul, tablou, deci portretul lui Dimitri Cantimir. Deci, din punctul ăsta de vedere, ce și-a spus domnișoara și ce s-a comentat, noi trebuie să promovăm nu oamenii care s-au născut aici. Mai puțin poate sunt moldoveni, dar aici au luat cei ce i-au făcut ca să fie cunoscuți. De aceea, mie mi se pare că ceea ce face Denis este un lucru foarte bun și trebuie să-l facem peste tot, în toată lumea. Pentru că dacă noi vorbim despre beciuri, despre vinuri, dacă noi vorbim despre submarinile care 40% din echipamentul submarinilor se producea la Bălți și noi avem foarte, foarte multe lucruri frumoase care ar putea să le vorbim și eu îl felicit pe Denis și vreau să spun că trebuie să-l aplaudăm prin faptul că el a arătat cine suntem noi și noi suntem o națiune, noi suntem un popor, noi suntem o regiune care dă oameni foarte deștepți. Felicitări! Da, mersi mult! Da, foarte frumos, pentru că a început chiar și tema cu că noi suntem pe locul 11 după nivelul IQ. Mă rog, poate nu în toate regiunile. Este domnișoară. Aici, da? Ai vrut să pui o întrebare. Două întrebări ai și cu este încheiem. Denis, știu că ai foarte mulți tineri în cartea ta și aș vrea să te întreb câți tineri ai, de fapt, în carte și care a fost motivația de a include în cartea de aur a Basarabiei. Da, mersi. Tineri cred că sunt sub 5% cu păreri de rău, însă motivația este una. Noi să încetăm să ne căutăm scuze. Prima scuză de obicei care noi o să facem, ne-am născut nu în țara aceea. De fapt, faptul că ne-am născut în Moldova e un plus. Altă scuză care și-o găsesc cu oamenii, nu am vârsta. Noi avem destul de multe exemple când dorul cu roșu la vârsta de un merit, o ajuns în top 30 Forbes, cei mai activi tineri din Europa. Este Dan Chirița, la 15 ani campion mondial la tenis. Este Krzyzanowski, la 71 ani campion mondial la biliard. În oricare domeniu noi avem șansă. Din câte știu, este o fată de 22 de ani care lucrează la NASA. Mulțumesc! Mersi frumos pentru răspuns. Și ultima întrebare. De ce totuși majoritatea numelor de familie la personalitățile care au fost anunțate nu sunt de origine română? Vă mulțumesc de întrebare. Poate este o coincidență, însă pot să vă asigur, 75% din carte sunt totuși cu familie moldovenești. Gata, da, Denis? Da. Eu am crezut că tu mai amplu vrei să răspunzi. Mersi. Ești n-ai reușit să mă îmbrățișez normal. Așa, aplauze pentru Denis Roșca. Denis, mersi frumos pentru Cartea de Aur a Basarabiei și pentru informația care ai adus-o tu. Într-adevăr, e important să-i cunoaștem pe ei noștri, să înțelegem că noi suntem buni și putem fi și mai buni. Doar să nu ne oprim. Să ne mișcăm, pentru mișcare este și viață, dar este și rezultate mari pe care le putem obține. Dragi prieteni, cum vă spuneam, acum merge rubrica întrebărilor curioase. Cine răspunde corect primește și un premiu, da?
domnișoara care pe noi, noi ne prea ne cunoaște în lume, eu am o întrebare pentru tine. Cum crezi tu, asta chiar întrebare personalizată, câte procente din întreaga populație a întregii planete locuiește în regiunea nordică? E ca așa deodată. Câți? Strigă! A, nu pot striga, n-ai voce. Asta e de la vin, că-i răși. Cât? Hai un procent oarecare, lăsați computerele. Nu te ribiți telefoanele. Haideți, că aici lumea știe răspunsul. Și? O cifră. Fetelor, unde-i? O cifră nu contează, spune, un procent, cum crezi tu? Așa, începem cu fetele care știu mai repede să răspundă. 15%? Da. Regiunea, în partea nordică, da? Nu, mai mult. 70? Mai mult de 70. Cât? 75, bravo! Dar nu-i drept, mai mult! Nu, ești bravo că ai zis mai mult de 70. 85! Cât? 85, красавчик, mai mult! Cine a spus 90? Bravo! Ia că vezi domnișoara blondă. Vedeți că vezi o domnișoară mai alături, mă leacă mai roșcat și a răspuns corect. Aplauze, 90%. 90%. Da, noi suntem mulți care trebuie... Sunt foarte puțini oameni care locuiesc acolo. Vă rog frumos un premiu, da, pentru domnișoară, care a răspuns corect. Ia că așa, și ați vă cunoască, lumea să vă cunoască de grabă. Ok, continuăm. Următoarea întrebare. Cum credeți, prieteni, câte milioane de insecte există pentru fiecare om de pe globul pământesc? Da, ați văzut cum eu deodată v-am dat și un indiciu? Milioane. Adică pentru om, un număr de insecte. Nu știu dacă știți, dar furnici sunt aproximativ fix atâtea, da? 100. Și 100. 100 de milioane. Corect? Da, nu-i corect. Deci că corect de 100 de milioane, cum e tu? Mai mult de 100 de milioane. 400. Cât? 500 de milioane. Mai puțin, prea mult. 400, mai puțin de 400, mai mult de 100. 250, mă lădeați, între 250 și 100. Cât? 200, bravo! Cum te numești? Ana, dați-i Luana un premiu. Și o bere. Premiu și o bere, Ana. Ana. Da. Ține, da, e practic, poți să-i îmbraci deodată aici. Hai să ne uităm. Așa, următoarea întrebare, prieteni, fiți foarte atenți. Dar foarte atenți, repejor. Care este prefixul telefonic pentru Antarctida? Dar de fiecare se sună acolo, știți cum? Întâlnim cresc un șel, a? 2 de 0? Ești ești, acolo chiar sunt cifre. Nu, și 0 e ok, nu, mai mult de 0. Adică oricum ghicim, până la urmă, dacă nu intră și mai repejor pe internet și găsește. Hai, o cifră. Sunt 3 cifre, format din 3 cifre. Hai! 3 din 9, mai puțin. Cât? 472, și e de fix, și очень точно. Cât? A, te-ai uitat în telefon. Chiric și Nokia 3030 are internet, slavă Domnului. Bravo, aplauze, da, 672. Prefixul în Antarctida. Notați-l, poate știți cum va trebui într-o zi. E ca băiatul, da, care fără soveste, care s-a uitat internet, da. Dați-i. Așa. Mai avem încă câteva întrebări. Prieteni, cum credeți? Câte procente din lacurile întregii lumi se găsesc în Canada? Dar după cât de voi știți, în Canada sunt multe lacuri. Da? Și... Ia gândiți, măsuța asta, vreau să câștigați voi ceva. Cât? 67. Молодец. Mai puțin. 35. Mai mult de 35, mai puțin de 67. Cât? 50. Mai mult de 50, mai mult de 67? Nu vreți să te joară? Nu vreți să răspund? Te șeți! Te nici nu mă uit mai mult la voi. Te-ai uitat? Bravo! Sunt rezultate bune, înțelegi tot. Când auzi la alții informații, așa vrepesc. Bravo, e ca băiatuistă, da, da, ridică mâna, tu, 60, tu ne-ai arătat, gândi ești, eu am înțeles, gândi ești, tu arăți, 60. 60 de ești, are băiatul, dați-i, vă rog, un premiu. Dar voi și așa aveți un tricou. Ați luați pe rând. Ce probleme? Fetele, fetele se schimbă cu camile. Noi asta știm. Ne te rog, mă duc la tu.
Da, băieții nu prin schemă, dar fiind de schemă. Așa, și ultima întrebare. Ia că, da, că vrei, uite, hai pentru tine, încă prima ți-am pus-o pentru tine și a doua. Vrei ultima ți-o pânțuie? Ultima ți-o pânțuie, întrebare. Câte kilograme de bacterii trăiesc în corpul fiecăruia dintre noi? Despre care nu știe. Câte? Maladeți. Doamne ferește. 2 miliarde de kilograme? Asta cum? Tu mergi și toate bacteriile strâns la tăți, eu am impresie. A, pe bucăți? Tu ești foarte talentată, fetiță. Eu nu uite, imaginați... Gata, v-ați dat pentru un răspuns și mai ceasă urmă, fiitor. Eu pur și simplu discutam cu domnișoară, nu mă interesa și ce gândește ea. Da, corect, 2 kilograme. Dați-i băietul în premiu și 2 kilograme de bacterii. Așa. Iar acum, haideți să trecem la următorul slammer, un pic ne-am distrat, am câștigat premii, da? Ia că este tricoul tău. Plin cu bacterii. Așa. În aplauzele voastre, cel de-al doilea finalist, cercetător științific și doctorand de la Facultatea de Chimie și Tehnologie Chimică a Universității de Stat din Moldova, Ana Rusnac, în aplauzele voastre, vine Anișoara să ne aducă tema ei. Ana, haideți, susținem unica domnișoară care participă. Ana, de să te ajut eu. Spune bună seara. Bună seara. Bună seara, Ana. Bună seara. Bună seara. Succes, Ana. Succes. Mulțumesc. Bună seara la toți. Eu mă numesc Ana Rusnac. Astăzi am să vă vorbesc despre substanțe biologic active și anume pe celule de cancer. La Science Slam anterior am prezentat despre o substanță organică care stopează dezvoltarea celulelor de cancer de piele de tip melanoma. Apropo, am fost masterandă, deja sunt doctorandă și lucrez cu alte substanțe care au un potențial de stopare a dezvoltării celulelor de cancer și mai mare, obținute pe baza unei substanțe noi, denumirea cărei este 4-acetamida-feniltiosemigarbazona-2-acetilperidinii. Atenție, dau o bere aceluia care repete denumirea substanței acestea după mine. 4-acetamida-feniltiosemigarbazona-2-acetilperidinii. Doritori? Cine? Mergem mai departe? Sau cineva dorește? Bine. Am să vă vorbesc despre structura aceasta în corelație cu activități biologice. Eu am dorit să obțin compuși coordinativi cu această substanță organică. Deci, ce este compus coordinativ? El se formează în urma interacțiunii unei substanțe organice care are două donori de electroni, așa ca azot, oxigen, și cu un metal care este acceptor de acești electroni. În urma acestei interacțiuni se formează un compus complex sau numit coordinativ. Astfel de compuși coordinativi întâlnim mulți și în natura animală și în natura vegetală. Un exemplu bun este clorofila, în centrul căreia este magneziul, la el coordinează o substanță organică. Iar în organismul nostru, majoritatea metalelor se află sub formă de compuși coordinativi. Un exemplu foarte cunoscut de toți este hemoglobina, de asemenea este un compus coordinativ. Deci, primul scop al meu era de obține compuși coordinativi ca să fie asimilat de către organism și nu eliminat, ca să fie asemănător cu ceea ce noi avem în organismul nostru. De ce eu am ales să introduc așa un fragment ca teosemicarbazone? Deoarece, conform studiului din literatură, academicianul Aurelian Gulea, împreună cu colaboratorii, au sintetizat o serie vastă de compuși coordinativi cu diferite teosemicarbazone, care posedă potențiale anticanceri. Ia ca un exemplu. 4-alil-teosemicarbazona-2-formilpiridinie, care concentrația minimă de inhibiție de stoparea dezvoltării celulelor de cancer este de 0,12 micromolar. Aici se are în vedere de cancer de sânge, leucemie. Iar
Atenție, când această substanță organică coordinează la metal, în cazul dat la cupru, activitatea ei crește de câteva ori și concentrația minimă de inhibiție se cade până la 0,3 și 0,15. Aceasta poate fi explicat prin cupru, în complexul dat, este pentacoordinat, are 5 legături, iar copușii mai stabili ai cuprului sunt hexacoordinați, deci cu 6 legături. Deci, substanța asta, nimerind în organism, caută unde să-și completeze acest neajuns. Dar celulele tumorale au acești donori de electroni. Astfel, ea se leagă cu celula tumorală și stopează dezvoltarea acesteia. Aceasta poate să fie explicat mai simplu dacă ne imaginăm că substanța organică este o corabie și dacă noi o punem pe mare și ea trebuie să ajungă la anumite coordonate, dar aceasta se primește fără un capitan. Dar dacă introducem un capitan, el știe unde trebuie să nimerească, duce corabia în punctul care trebuie și astfel pune ancora și stopează dezvoltarea celulei tumorale. De ce eu am dorit să includ în structura substanței noi așa fragment ca fenilacetamida? Deoarece ea se întâlnește în multe medicamente, așa ca acetofen, fenacetin, care sunt analgezice, antiinflamatoare și antipiritice. Și acest fragment, iată acest fenilacetamida, se mai întâlnește la așa medicament ca tioacetazon, care este contraturbiculos. Și în urma diferitelor reacții dificile, am ajuns la substanța organică nouă, numită fenilacetamida tiosimicarbazona 2 acetilperidinei, care constă din două fragmente biologic active, așa ca fenilacetamida care se întâlnește în multe medicamente, și a doua parte care are caractere anticancer. Această substanță a fost, structura acestei substanțe a fost confirmată cu ajutorul diferitor analize fizice, așa ca RMN, IR și raze X pe monocristal. Raze X pe monocristal este, ca să vă imaginați, ca o fotografie 3D a acestei substanțe. Iată, este prezentată mai jos. În continuare, substanța organică am notat-o prin L, iar și am făcut reacții cu formarea de compuși coordinativi. Se amestecă soluții etanolice a substanței organice cu sarea unui metal. Eu am luat clorura de cupru, nitrat de cupru și clorura de nichel și la amestecarea acestor soluții are loc schimbarea colorației, ceea ce se determină că a mers loc reacția. Ca să aibă loc reacția până la sfârșit, se amestecă timp de jumătate de oră la 50-60 grade Celsius, scade un produs, se filtrează, se spală cu etanol și se obțin compuși coordinativi cu așa randamente și în cazul cuprului sunt compuși verzi, dar nichelul este roșu. În continuare, am dat aceste substanțe la cercetări biologice pe cancer de Hela, dar până când n-am rezultate, deoarece, cum s-ar spune, corabele mele sunt în mare. Și, în concluzie, am obținut 4 substanțe noi cu un potențial mare anticancer și în zilele de astăzi, tot mai mult se observă oamenii care suferă de cancer și de ce noi avem nevoie să obținem substanțe anticancer cu activitate anticancer înaltă și toxicitate scăzută.
Apropo, în comparație, substanța organică este puțin toxică, dar când este coordinată la un metal, toxicitatea ei scade de vreo 4 ori. Dar înainte să vă spun vă mulțumesc pentru atenție, am luat cu mine câteva eprobiete. Deci aici am dizolvat substanța organică în alcool, aici clorura de nichel tot în alcool și introducem capitanul în corabie. Astfel a avut loc reacția și am obținut compus complex. Este de culoarea roșie, dar cine a fost atent, ce culoare vom obține la reacția între nitrat de cupru cu substanța organică? Corect. Verde închis. Vă mulțumesc pentru atenție. Și noi îți mulțumim. Și eu vreau să văd o pădure de mâini. Vreau să văd multe mâini ridicate pentru a pune întrebări Anei. Haideți. Aveți o întrebare, da? Hai. Domnișoara Ana, îmi cer scuze. Deși aș vrea să fac o remarcă, din câte am înțeles, în general, așa maladie precum este cancerul nu există. În general, cancerul reprezintă o dizbalanță între pH-ul în organism, care a fost provocat de multe alte, nu știu, regimul nostru de viață și multe alte lucruri care ne provoacă această dizbalanță. Dar, în fine, aș vrea să întreb, acest preparat care dumneavoastră l-ați numit, în care stadia cancerului se poate de folosit? Dacă tot și stadia avansată, spunem, stadiul 4 a cancerului, se poate de folosit ca anticancer sau deja este prea târziu? Până când eu nu pot spune că este preparat, deoarece am dat la cercetări biologice de bea pe celule, dar sunt obținute asemănătoare complex care au trecut stadia de cercetare în vivo, deci pe șoareci, și s-a depistat că toxicitatea lor este foarte mică și cu prognoze ea se va putea utiliza la stadii mijlocii la tratarea cancerului. Mersi frumos. Următoarea întrebare. Bună ziua, deci eu vreau să întreb, cu cine colaborați pentru a realiza testările biologice? Cu instituții de medicină. De la care? De la Nicolae Stimțeanu. Okay. Da, ok. Pur și simplu v-a interesat, da? Momentul ăsta. Ok. Așa. Alte întrebări? Haideți. Pentru cei mai activi, evident că noi o să avem surprize. Cum se asigură că substanța dată, anume, să ajungă la celulele țintă? Este vreo grupă specială din substanța organică? Sau? Iată, cum și am vorbit, de exemplu, cupru. Formează compuși complexi cu teoseme carbazone cu 5 legături, da? Dar el este mai stabil când formează 6 electroni. 6 legături. Și tumoarele au aceste grupe donor de electroni și astfel el nimerind în mediul unde sunt celulele tumorale, adică își ia electronii și ei lor și astfel formează legătura cu tumoara. Astfel schimbându-i genetica și ea deja nu poate să se mai dezvolte. Așa. Mai avem o întrebare aici, da? Haideți. Bună. Ana, ai menționat aici. Bine. De la început ai menționat că complexul tău se aseamănă cu hemoglobina și clorofila. Ai încercat ceva experiență cu ligandul tău cu ionii de fier? Ce se întâmplă? Deci s-au făcut până la mine cercetări cu ionii de fier, dar s-a depistat că cu ionii de cupru sunt compuși mai activi. Și de ce n-ai menționat în tabelă că totuși cu fierul este mai activ? Poftim?
Cu cupru este mai activ. Tot normal? Asta e important. Te-ai simțit că ți-o răspuns la întrebare. Așa, mai avem întrebări? Mai avem întrebări, asta e îmbucurător. Din câte știm, organismul corpul uman conține mai multe boli, dar ați testat cumva preparatul dat pe alte... Dacă nu dezvoltă mediul la alte boli? Da, această taman este un pas de cercetare în vivo pe șoareci, la care se testează dacă complexul dat ucide cancerul, dar în același timp nu provoacă celulele de cancer. Aceasta se cercetează, dar pe preparatul meu încă nu a fost cercetat. Înainte de a da, adică testări pe oameni, se cercetează această parte. Așa. Deci înainte de a încerca, trebuie de testat pe cineva, nu? Dacă sunt voluntari, nicio problemă. Așa, mai avem întrebări? Da? Sau nu? Dacă nu, atunci... Da, mai avem încă... Haideți să încă o întrebare. Ce ați vorbit? Da, în afară de șoareci, mai sunt ceva sau numai șoareci? Șobolani sunt. Noi avem multe animale, dacă vreți, noi putem tot să le numim care se experimentează. Cobaie sunt mulți. Așa, atât? Atunci aplauze pentru... Înșiți șoră. Aplauze pentru Ana Rusnac. Ana, îți mulțumim mult. Noi ne reîntoarcem. Ana, nu pe lângă box, Ana. Stinge-l. Așa, mai avem câteva întrebări și mai avem respectiv și niște premii. Așa că, prieteni, pregătim răspunsurile. Să vedem așa niște... Hai o întrebare foarte și foarte simplă, pentru care vine deodată un premiu. Știți că girafa are o limbă foarte lungă, da? Toată lumea știe. Da? Toată lumea știe. Câți centimetri? 50. Eu știu că spați spășa, dar asta e o generalizare. Totuși este este o cifră mai exactă un pic. 52. Nu, mai puțin de 50 în general. Cât? 41, mai mult de 41, mai puțin de 50. Cine a spus? Dar cât a spus? 47 i-a spus? Mai puțin, Oleg. Hai să fii 46. Dați aplauze la domnișoară, și 46 cm. În general, știți cum de la girafă la girafă, știi? La unul e 46, la unul e 47, asta e absolut normal să fie. Da, dați-i un tricou, fetei. E că așa e limba la girafă, când mănâncă iarbă. Așa, haideți să mergem cu următoarea întrebare. Cum credeți, de câte milioane de ani are nevoie Soarele pentru a face o rotație în jurul galaxiei? E ca așa, de exemplu, da? Noi analizăm amă. Domnul Cerbușcă, o informație. Vlad, domnul Cerbușcă aici. Știți cunoștință? Da, este profesorul nostru de istorie și respectiv... Cât? Mai mult, bratan, mai mult de 100. 300, mai puțin, și șor, fetele, răziune, tot șoleac și trebuie să fie vid. 250, mai puțin de 250, mai mult de 100? 200, între 200 și 250 și tu spui? 250 vrei spui tu? A, 150 vrei spui, da? Între 200 și 250. Maladeț, potențial ai. Luați-o la matematică. 225, bravo! Vedeți omul, a luat un pahar de bere și deodată 225 ieșite. Dați-i un premiu, da, băiatului, da, și dați-i aplauze, 225. 225 de milioane de ani. Așa, încă câteva întrebări, una dintre care mi s-a părut foarte curioasă. Câte papile gustative au muștele? Ohoho, câte? Tete? Tete e cel mai corect. Haideți, cum credeți? Da, tu ești mai activă cu întrebările. Cum crezi? Chiar aș fi vrut să... Aproximativ așa, dacă să le numeri pe dește. Cât? Câteva milioane? Interesant. Bravo! 15.000! Bravo! Bravo! Într-adevăr, dați aplauze! Într-adevăr, 15.000! Da! Dați-i și un premiu. Fetele vor să câștige toate premiile.
Da, 15.000, începând chiar cu picioarele. Da, au papile gustative peste tot. Haideți, următoarea întrebare. Cum credeți în ce an în China a fost interzis Facebook-ul? După care a fost deblocat parțial, da. În ce an? 2000? Măi, voi tot știți, da? Eu n-am știut. Dar nici nu vă dau premiu, că nici n-am știut, nici eu. 2010, da? După ce 2009 a fost răspuns corect. Bravo. În general, tu ești bravo, ești foarte atent. Haideți să pun următoarea întrebare. Câte flori trebuie să recoltezi pentru a obține un kilogram de șofran? Oh. Stai un pic, la mine sunt alte cifre. Nu în kilograme, nu, pe mine mă interesează câte flori, adică numărul de flori. Dar nu în toane, nu în kilograme. 20 de mii, mai mult de 20 de mii. 45, mai mult de 45. Mai mult de 100 de mii. Și cameromanul participă, da? 130, mai mult de 130. 250? Mai puțin de 250. Mai mult de 130. Cât? 170. Între 130 și 170. Ion, hai! Hai că vreau să-ți dăm ție un tricou. 150. Bravo, Ion! Între 150 și 170. Cât? 160. Ești singurică? E că ți-ai un tricou. Dacă era să-mi doi, îmi purtați împreună. Dar un răspuns corect, 160. Ia primul răspuns? Da, dar eu am auzit prima pe dânsă. Mie nu mă interesează ce ai auzit tu. Dați-i premiu, domnișoare. Dacă vrei, fă cunoștință, luați telefonul. Ați vă sunați. Și ultima întrebare. Ultima întrebare. Dacă tot am vorbit de flori, da, noi vorbeam de șofran, câte kilograme cântărește cea mai mare floare din lume? A? Întrebare. Cât? Și 5. 5 kilograme? Mai mult. 50? Mai mult. 2 tone? Tu ți închipui, ești nebună, Doamne ferește. 2 tone, asta și floare? Cât? 150? Mai puțin de 150 și mai mult de 50. 80. Între 50 și 80. 70. Între 70 și 80. 75! Bravo! Dați aplauze domnului care a răspuns corect. 75 de kilograme. Floare consumește? Cine știe? Întreabă cel care a zis 2 tone. Eu închipă, știi, gândit, și flora raraică. Cum? Fetele noastre geniale, haideți, dar eu am înțeles, voi m-ați găsit și floarea consumești, hai spuneți tare. Ori... Tu ai văzut orhidei de 75 kg? Tu din ce raion ești? Periculos, fete. Nu știm că șampania poate să facă așa chestii. Ok. Și invităm ultimul finalist în aplauzele voastre, coordonator Serviciului de Transformare, Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură, autorul unui sistem online de monitorizare mediu-ambient, Marin Podubnei! Marin, fă treabă! Succes! Bună seara! Înainte de a începe prezentarea, am o întrebare la dumneavoastră. Să ridice mâna în sus cei care s-au jucat în fermă, jocul. V-ați simțit un agricultor destul de bun în jocul dat? Ați reușit să faceți, să strângeți roade mari? Care și cum, da? Bine, tema mea de astăzi este implementarea tehnologiilor informaționale în agricultură sau agricultura de precizie. La alegerea tehnologiilor informaționare atunci când le implementăm în agricultură, trebuie să ținem cont de alegerea și sistemului de agricultură. Pentru asta este nevoie de a face 2 lucruri. În primul rând, când facem o agricultură, este necesar de a respecta sau de a avea respectul față de natură și respectul pentru mediul înconjurător, fiindcă Republica Moldova este o țară cu un potențial foarte înalt în privința ceea ce ține de agricultură, are pământuri foarte bune și a doilea este că Republica Moldova se clasează în top cei mai buni IT-uri care se află în țară, adică multe companii din IT iarăși apelează la IT și nici ei noștri din țară.
Și de asta, adică Republica Moldova ar avea un succes foarte mare atunci când ar implementa tehnologiile informaționare în agricultură. S-ar primi o agricultură foarte bună. Tehnologiile informaționale plus agricultura tradițională, ce înseamnă agricultura tradițională, e agricultura atunci când prășim cu sapa sau cu tractorul, da? Se primește agricultura de precizie. Dar agricultura de precizie ce presupune? Agricultura de precizie presupune aceea că agricultorul sau fermierul are posibilitatea să monitorizeze totul ce se întâmplă la el pe câmp. Începând de la creșterea plantei până la recoltarea plantei. Iată totul ce se întâmplă. Tractorul când seamănă, sau combainul când recoltează, sau când are loc procesul de irigare, sau când are procesul de transportare, iată, agricultorul are așa ceva, un panou, unde el poate să monitorizeze, să vadă ce se întâmplă cu planta, trebuie planta să fie udată, nu trebuie să fie udată, sau se depășește fertilizanții, sau sunt careva dăunători pe câmp, sau planta nu crește normal, sau crește normal, cum se dezvoltă planta. Toate acestea nouă să ne dea posibilitate cu ajutorul la niște senzori care sunt instalați pe lotul de pământ, unde are loc creșterea agriculturii. În primul rând, agricultura de precizie ne rezolvă câteva întrebări. Prima este, observăm cum se dezvoltă plantele pe câmp. A doua întrebare este, prevenim bolile la plante. A treia este, combatem bolile care apar. Și a patra este să producem produse ecologice, calitative, care pot fi exportate și, hai să spunem, în Uniunea Europeană, în Uniunea Europeană și nu numai în spațiul post-sovietic. Cum observăm noi cum se dezvoltă plantele? Pentru a observa, am spus că avem nevoie de un set de senzori. Senzori sunt, spre exemplu, acesta este un senzor care ne arată presiunea de evaporare a apei din pământ. De multe ori am vorbit cu agronomi și am încercat să înțeleg ce înseamnă asta. Din păcate, mulți agronomi din Republica Moldova sunt din perioada post-sovietică, care n-au idee, adică, de tehnologie moderne în dezvoltare. Ei știu una, că trebuie depus cât mai mult fertilizanți pentru a avea o roadă foarte multă. Dar mai departe, că putem să reducem cantitatea de fertilizanți pentru a putea obține o roadă mai mare pe un teren bun, asta este ceva mai nou. Apoi sunt senzori care ne arată umiditatea solului. Senzori care ne arată cantitatea de precipitații. Senzori care ne arată umiditatea frunzei. O să vă puneți întrebarea, dar pentru ce noi avem nevoie de a avea sau a ști umiditatea frunzei? Fiindcă sunt multe plante, spre exemplu cum este mărul. Dacă umiditatea frunzei depășește o valoare oarecare într-un timp îndelungat, apar diferite boli. Iată, aici este și problema, că puțin se informează de chestia dată, puțin monitorizează condițiile în care se dezvoltă plantele și aici obținem o calitate proastă la produse. Acesta este un senzor care ne arată clorofila din plante. Ăsta este un senzor care ne arată cantitatea de nitrați din sol care a fost introdus. Aplicarea senzorilor. Cum sunt aplicați asupra produselor? Sau, iată, spre exemplu, ăsta este un senzor care agricultorul poate să vadă, spre exemplu, plasându-l într-o livadă de mere, cum crește mărul, cum se dezvoltă mărul, câți milimetri sau centimetri pe zi, pe săptămână crește, la ce dimensiuni. Fără ca el să iasă din casă, să margă la livadă, să vadă ce se întâmplă acolo, el o a accesat. A doilea este alt tip de senzor care ne arată cum crește roșia, la ce dimensiuni au ajuns. Ne arată, iată, în diametru, cum crește porumbul. Ne arată cum crește chiar și pepinele galbă.
Chiar și boghița de foamă se poate de măsurat cu câți milimetri crește, sau pe zi, sau pe săptămână. Și iată, combinând toți acești senzori, obținem agricultura de precizie și obținem o agricultură foarte bună și profitabilă. Ce propun eu sau ce am dezvoltat în sistemul DAT? Am dezvoltat un sistem care permite să achiziționeze datele de la senzori pe un sistem, cred că o parte din dumneavoastră cunoașteți, așa kit cum este Arduino, și iată kitul DAT arată instalat într-o boxă, arată în felul următor, apoi sunt senzori care ne arată direcția vântului, puterea vântului, cantitatea de precipitații, sunt conectați toți senzorii la blocul DAT, la kitul DAT, după care sunt transmise prin intermediul rețelei internet la un data server, unde toate datele sunt stocate pentru a putea ulterior a fi procesate. Și atunci când datele sunt procesate, în afară de aceasta putem face și o predicție. Predicția se face în felul următor. Atunci când noi setăm careva parametri de a ne preîntâmpina, dar pentru ce noi setăm? Spre exemplu, vița de vie, ecologia viței de vie este că dacă temperatura este de la 15 până la 25 de grade, umiditatea aerului depășește mai mult de 75% în decurs de 9 ore sau 24 de ore, apare putregaiul. Și iată că agricultorul să știe că, uite, este pericolul de apariția putregaiului la tine în vie, pentru aceasta el setează parametrii. Acesta este un soft elaborat pe Android. Aici el setează temperatura și în final, iată, putem să vedem, adică temperatura la un moment dat, umiditatea, presiunea atmosferică, luminozitatea, concentrația de CO2. Sistemul DAT, de fapt, acum este în stare de testare și este instalat și funcționează real. Atunci când agricultorul primește notificarea prin SMS, el se gândește ce trebuie de făcut și îl pune la gânduri. Sau pierdem tot ce avem noi, sau ne ducem și luăm careva măsuri. Din două una. Dar cred că mai degrabă se duc și iau măsuri decât se gândesc la pierderi. Iată cum am spus înainte, de prevenirea apariției putregaiului la vița de vie. Ecologia bolii de apariție este 18-25 de grade, umiditatea aerului 50-80% în decursul la 24 de ore. Dacă sunt acești parametri, atunci înseamnă că este pericolul foarte mare de a apărea boala dată. Iată aici avem un grafic, umiditatea aerului, de la data de 9 luna 12 până la data de 10 luna 12. Și spre exemplu, dacă graficul dat era făcut vara la un agricultor, putea face o analiză, să vadă. Iată aici, spre exemplu, umiditatea aerului este de 70%, temperatura 7 grade. Pentru unele culturi și temperatura dată cu umiditatea dată este un pericol, fiindcă poate să apară mucegaiul, poate să apară alte boli. Și atunci agricultorul trebuie să iei numai decât careva măsuri. Datele colectate și procesate vor fi plasate pe o hartă și atunci noi vom obține o hartă digitalizată cu mai multe straturi. Primul strat va fi, spre exemplu, harta microclimat. Pentru ce noi avem nevoie de harta de microclimat? La noi este o problemă, că agricultorii nu se uită unde dezvoltă, unde fac agricultură și ce plante cultivează pe loturile de pământ. Spre exemplu, la nord, noi nu putem cultiva viță de vie, sau la sud, noi nu putem cultiva alte plante, cum este secla de zahăr, că nu merge. Îi trebuie anumite condiții meteorologice.
Și iată astfel, dacă noi având așa o hartă de microclimat cu culturile cultivate, noi putem să vedem unde și ce plantă merge. A doilea strat este harta utilizării de teren. A doua problemă pentru Republica Moldova este că terenurile agricole nu sunt utilizate conform destinației și nu sunt utilizate la capacitate maximă. Spre exemplu, multe terenuri bune de făcut agricultură sunt în pajăște, nu sunt prelucrate. Pentru asta, iarăși, adică noi putem să vedem un potențial unde terenurile sunt prelucrate și unde nu sunt prelucrate. A treilea strat este harta răspuns la cultură sau date răspuns la cultură, ceea ce am vorbit anterior, adică să vedem pe hartă unde și ce culturi mai bine se dezvoltă. Și atunci trebuie selectiv, nu trebuie să dezvoltăm la nord vița de vie și să adăugăm fertilizanți pentru a obține o cantitate înaltă, pe când noi vedem că la sud cel mai bine se dezvoltă vița de vie sau în centru se dezvoltă. Sau nu putem la sud să facem o livadă de miere pe când la nord. Și a patrulea strat este harta agrochimică. Harta agrochimică presupune că va indica pe hartă unde și în ce zone s-au folosit o cantitate mai înaltă de fertilizanți, de nitrați. Și atunci putem presupunem așa, că noi mergem la piață, facem niște cumpărături, intrăm pe telefonul mobil și ne uităm, adică pe portal și ne uităm. Aha, în raionul Soroca, în regiunea Cutare, s-a utilizat o cantitate înaltă de nitrați. Omul, fără ca să știe, întreb, dar de unde este cultura? Îți spune de unde, refuzi, nu dorești să mai cumperi. Ultima este harta de producție. Vedem ce cantitate de producție s-a recoltat și astfel noi în orice moment putem să știm că în ce zonă, ce cantități de producție s-a cultivat. Rezultatele implementării acestui proiect, în primul rând, este reducerea costurilor. Fiindcă, având toate datele achiziționate, noi reducem costurile din punct de vedere material, că nu este nevoie de 10 agronomi sau de 10 persoane care să meargă pe câmp de fiecare dată, după fiecare ploaie, să verifice umiditatea, temperatura. Noi, accesând portalul, vedem deodată ce se întâmplă. Profitul crescut. Cum obținem profit crescut? Profitul crescut obținem prin aceea că cultivăm plante în zona în care este confortabil pentru a crește planta dată și nu încurcăm zonele pentru a le crește. Timp salvat. Timpul salvat este următorul, că agricultorul sau fermierul nu trebuie să îmble, să vadă pe câmp tractorul cela seamănă sau nu seamănă. El deschide portalul, s-a uitat pe hartă și a văzut că tractorul a staționat 10 ore. El nu a lucrat. Și vine pe urmă persoana care lucrează și spune eu am lucrat, dar n-am reușit. Nu, agricultorul o să spui, uite, tu 10 ore ai staționat. Sau pește fiecare o oră. Adică nu sunt utilizate la capacitate maximă tehnica agricolă. Cultivăm alimente sănătoase. De ce cultivăm alimente sănătoase? Iarăși, că utilizăm pe pământ fertil și nu pe pământul pe care noi putem să cultivăm numai, spre exemplu, crește o pădure, noi încercăm să creștem cartofi și nu se primește. Recoltă mare și o acces la date 24 din 24 de ore și cu o predicție a diferitor, a apariția de boli, predicție de înghețuri, chiar se poate de făcut cu o precizie de 12 ore înainte de apariție a înghețului. Iarăși o problemă este că agricultorii se jăluie că, uitați-vă, anul acesta am suferit îngheț, noi n-am luat, vrem subvenții sau vrem bani pentru a ne ajuta înghețurile care au fost. Dar niciun agricultor din Republica Moldova n-a încercat să implementeze careva tehnologii de protecție a plantelor pentru înghețuri. Spre exemplu, un simplu pentru protecția pomilor pentru îngheț în perioada când ei sunt în floare este de a stropi pomii cu apă și atunci floarea prinde un mic strat de gheață și floarea este aparată de îngheț.
Asta nu se utilizează la noi, spre exemplu. Sau pentru a utiliza alte chestii care sunt pomparea aerului cald. Doar toți cunoașteți fizica, că aerul cald se ridică în sus, aerul rece se coboară în jos. Și atunci se face niște elice care pompează aerul cald, care se ridică în sus, îl pompează înapoi în jos. Face o circulație a aerului naturală, dacă nu există. Și iarăși apare o protejare împotriva înghețului și astfel agricultorul nu pierde, spre exemplu, 75%, dar pierde 50%. Sunt niște chestii mărunte, dar efective în utilizare. Mulțumesc pentru atenție. Aplauze, prieteni, aplauze. Marin Podubnei. Marin, o temă într-adevăr foarte și foarte interesantă, captivantă, eu aș spune, pentru că IT-ul cu agricultura e o combinație puternică, care ar putea fi foarte bună pentru țara noastră. Întrebări, prieteni. Da, eu sunt atent la mâinile ridicate, eu... Încă o dată, bună seara! Bună seara! Domnul Mărin, din ceea ce ne-ați povestit dumneavoastră, menționând platforma Arduino, fac concluzii că vă place să lucrați cu controllerile Atmega. Pentru da. Că programatorii mai profesionali se împart în două categorii, așa, dacă să iei mai la general, cei care preferă să lucreze cu Atmega, producătorul, și cei care preferă să lucreze cu controllerile PIC. Apropo, ultimele se consideră mai profesionale. Ce ține de platforma Arduino? Și acest modul se consideră așa ceva de tipul semi-profi, adică chestia asta e bună de studiat, de jucat cu ea. Corect. De scris softuri acolo până la un nivel, eu știu cât de cât. Pe de altă parte, la noi în Moldova nu de mult au demarat proiectele de restabilire a irigării. Dumneavoastră am văzut acolo că aveți circumscriși traductori care vor lua probe de umiditate a solului. Și atât vă imaginați că proiectul dumneavoastră vine o zi când nu vă satisface doar elementul de monitorizare a situației, da? Vreți cumva să acționați, adică să vă implicați activ și să faceți careva acțiuni în rezultatul acestor monitorizări. Adică eu aș vedea că poate mai bine ați folosi același sistem SCADA, care la noi în Moldova, eu știu, mulți tehnicieni și ingineri l-au studiat și îl utilizează cu succes, și atunci poate că dumneavoastră hotărâți momentul ăsta de interfață și conectați mai bine rezultatele studiului dumneavoastră cu același proiect de irigare. Mulțumesc! Mersi de întrebare și ca răspuns. De ce a fost selectat kitul Arduino? A fost selectat din simplu motiv că este accesibil la preț, și atunci când mergi la un agricultor simplu și iată îi spui, adică aici nu sunt așa niște parametri foarte stricți, unde într-adevăr picul este mai rapid, este mai precis și are caracteristicile sale de lucru, adică și temperatură de lucru și altele, dar costă mai scump. Sistemele SCADA, de care dumneavoastră ați spus, da, am încercat sisteme SCADA de la National Instrument, de LabVIEW conectat, pe care în Europa, în America, în fosta Uniune Sovietică, sunt pe larg utilizate. Iarăși, dar ele ajung la un preț foarte mare, de ordinul 2, 3.000, 4.000, 5.000 de dolari. Și atunci când sărmanul agricultor iese la început de cale și încerc să-i vâră un produs care costă 1.000 de dolari sau 3.000 de dolari, el nu o să accepte așa ceva. Îi lămurești că, uite, îl începe, îl crește sau îl pregătești pe agricultor încetșor. De la un sistem mic, apoi pe urmă îi propui, uite, pentru a avea o performanță este bine iată așa sistem, care o să aibă posibilitatea de a deja face marketing mai departe. Inițial trebuie să arăți că sunt posibilități de a face o agricultură combinată cu IT și de careva rezultate bune. Mersi frumos, Marin.
Următoarea întrebare. Bună seara. Am așa o întrebare. Am văzut acolo undeva erau ceva cu senzori care urmăresc creșterea fructelor, adică asta nu modifică cumva, adică forma fructelor, calitățile ei comerciale, da, iată aici. Forma fructului, știm cu toții cum chinezii cresc cărbuș pătrat, ceva de genul. Adică asta nu influențează cumva calitățile ei comerciale, cineva când o să vadă mărul ăsta, să spunem, deformat de sârma asta care îl înconjoară, de senzorul ăsta, nu va fi la fel de atractiv, să zicem. Adică... În primul rând, senzorii dați, adică nu se instalează la fiecare roșie care se află pe curpă, adică se selectează o roșie și pe o roșie ca să putem monitoriza 3-4 curpeni, spre exemplu, la un ar de sieră sau un ce se dezvoltă. În al doilea rând, ei sunt fixați pe niște chestii elastice, adică care permit, nu sunt strânși. Și senzorii sunt foarte sensibili de nivel de micromilimetri, adică nu opun nicio rezistență ca să deformeze fructul. Da, în primul rând, îți dai seama cât cheltuia la să-i pui senzori la fiecare fruct. Și doi la mână, evident că dacă tu să-i pui senzorii ăștia, nu ai niciun sens să afli la toate fructele. Plus la asta, dacă jertfiești cu unul, nu-i problemă, eu cred. Așa, următoarea întrebare. Îi permitem domnișoare, după care eu vin, da? Care este eroarea senzorilor de măsurare a nitraților în fructe, legume? Știți. Din păcate, nu pot să vă spun precis, dar sunt iarăși, adică la senzori depinde de calitatea senzorului. Sunt senzori care dă cu o precizie de plus minus 10 unități, da, la unitate de măsură, dar aceștia vă dați seama că sunt niște senzori ieftini. Sunt senzori care dau o precizie de 1-2 unități, plus minus 1-2 unități. Aceștia sunt niște senzori foarte scumpi, care ajung la preț de, iarăși, ordin 2-3-4 mii de dolari. Și adică nu sunt atât de accesibil pentru un fermier de a-i pune, doar dacă se facă agricultură ecologică și iese pe piața europeană să aibă o dovadă că, într-adevăr, el nu a utilizat, cel care comandă marfa sau fructele din Uniunea Europeană ca să poată monitoriza ce se întâmplă la el pe teren, da? Poate să-i procure însă și să-i dă. A doilea, adică clar că cel mai bune rezultate o să fie rezultatele de laborator, atunci când iei solul, merge în laborator și îl testezi cu reactive specializate. Mersi frumos. Avem aici o întrebare. Care este termenul de garanție al acestor senzori? Termenul de garanție? Termenii de garanție, da. Depinde, iarăși, de producătorul care produce senzorii. Sunt care au și un an, sunt care și 2 ani, sunt care și până la 5 ani garanție. În dependență de senzor. Spre exemplu, senzorii care sunt mai mulți mecanici, da? Efectiv, senzorul care ne arată cantitatea de precipitație, da? El poate să iasă din funcție mai repede, din câteva motive. Se depune murdărie, de la permanent se află în umiditate și soare, adică plasticul degradează. Undeva la 5 ani el poate să iasă din funcție sau poate să apară erori, adică în dependență de senzor, în dependență de calitate și... Încă o întrebare. Și cât de ușor va fi pentru un agricultor care nu este cunoscut cu tehnologiile performante să înțeleagă și să utilizeze informația redată de senzorii dați? Cât timp cât are de simplu, nevoie? Cât e de simplu pentru o persoană care nu e din domeniu, spre exemplu, să înțeleagă tot graficul sau... Care nu-ți pricepe, de exemplu, nimic din IT, din... N-are omul, are în afară din ochi, el n-a văzut nică mai mult. Are telefon fix numai acasă. Este foarte simplu, fiindcă și foarte repede se deprinde. De ce? În primul rând, dacă el este agricultor, este fermier și știe că planta care o crește, știe ecologia plantei, atunci el e de ajuns să vadă temperatura, umiditatea, da? Și atunci el poate să înțeleagă că, uite, umiditatea crește, temperatura crește,
posibil apariția unei boli, da? Deja softul este un soft simplu care se poate de setat foarte ușor, ca cum ai seta ora la ce oră să te sune deșteptătorul. Asta este. Nu, un agricultor bun în general, el ies afară, vâră un deget în gură, ridică mâna în sus și poate spune și umiditatea și vântul și aerul. În general te poate spune. Da, noi avem o întrebare din partea președintelui Federației de Box din Râbnița. Da, omul care a primit mai multe lovituri în cap decât Klitschko. Vă rugăm frumos, Vladimir. Bună seara. Nu sunt fermier, dar oricum, pur și simplu mă interesează. Fiecare din sistemele respective, deci ele sunt integrate toate într-un singur sistem sau pot fi achiziționate și aparte. Spre exemplu, mie nu-mi trebuie senzorul pentru clorofilă, da, de exemplu. Dacă nu am nevoie de el, deci respectiv pot să nu-l iau, să înțeleg, da? Corect. Este un sistem reconfigurabil. Ai nevoie numai de senzor de temperatură, poftim senzorul de temperatură. Ai nevoie de umiditate și temperatură, poftim numai umiditate și temperatură. Ok, și doi, ați vorbit despre felul că este în testare la momentul de față, dar oricum aveți oarecare prețuri, să înțeleg, da? Adică este mai convenabil decât alte sisteme, să înțeleg, sau nu, totuși? Da, desigur, iată, dacă să luăm așa o platformă Arduino, da? Costă în jurul la 600 de lei cu conectare la internet, totul. Plus, senzorii costă undeva la $10, aceștia de temperatură și umiditate a aerului. Și iată, adică până la 1000 de lei îți faci un sistem care poate să monitorizeze strictul necesar pentru agricultori, este umiditatea solului, umiditatea aerului și temperatura. Și asta vorbim despre doar un singur senzor, de exemplu, da? Sau poate fi calculat pe hectare sau ceva de genul ăsta? Deja poate să fie așa, să se pune pe hectar, da? Un bloc care o să fie capitanul, da? Și alți senzori împrăștiați iarăși la un fiecare un arc de un senzor. El achiziționează datele, face un calcul, iarăși, adică se poate de arătat pe harta topografică, de văzut ce temperatură, cum variază totul în detaliu. Ok, și ultima întrebare, este setat wireless? Este Wi-Fi sau Bluetooth sau ceva de genul ăsta? Sau totuși ai nevoie de cabluri până la capul calculatorul principal, am în vedere, sau nu ai nevoie? În general, totul se axează pe wireless sau, unde, sau pe frecvențe radio. Sunt module Zigbee care permit până la 2 km să transmită în câmp deschis, că nu influențează nimic. Și atunci, iarăși, adică consum de energie redus, la moment încerc să integrez cu bateriile solare, de a putea fi autonom în totalitate. Ziua s-a încărcat de la bateria solară, noaptea consumat de la acumulator și tot așa. Adică să fie cât mai eficient și economic. Vladimir, eu vreau să vă urez succes. Eu știu că doriți să creșteți în Râbnița banane și kiwi. Senzorii o să vă prindă bine pentru chestia asta. Așa, prieteni, încă o ultima întrebare, dacă mai este. Dacă nu... Da? De fapt, eu cred că Marina a expus extraordinar de bine și a putut să răspundă și la întrebări extraordinar de frumos. Adică foarte explicit. Așa, atunci, prieteni, aplauze Marin Podubnei! Mersi de atenție! Așa. Toți trei finaliști și-au expus temele, respectiv fiecare dintre voi, cei care au fost atenți sau cei care au fost foarte ascultători la ceea ce a trecut, toate temele, respectiv aplauzele voastre ne vor ajuta să înțelegem cine a fost cel mai bun. Dar până atunci, încă o dată aș dori să aud aplauze pentru partenerii noștri. Comisia Europeană, Academia de Științe a Moldovei, Centrul Proiecte Internaționale, Rețeaua Punctelor Naționale de Contact Orizont 2020, Euroaccess Moldova, DAS Solutions, noi știm, Institutul de Dezvoltare Societății Informaționale și partenerii media dies.md, zugo.md și fest.md. Aplauze pentru toți cei care ne susțin. Așa, în câteva clipe, prieteni, vom afla cui va aparține trofeul Science Slam. Încă o dată îl prezint. Acesta este trofeul pentru cel mai bun slammer a acestui an. În câteva clipe el își va găsi stăpânul.
Dar până atunci, haideți încă o dată să invit în scenă toți cei care au participat astăzi. Denis Roșca, în aplauzele voastre. Prieteni, vă ridicați în scenă. Ana Rusnac și Marin Podubnei. În primul rând, felicitări pentru faptul că ați ajuns în finală. Deci ați fost cei mai buni dintre cei mai buni. Odată ce ați câștigat semifinalele. Iar acum, fetele aduc cadouri, deja premii pe care le-ați meritat cu siguranță, diplomele pentru participare. Dar trofeul îi va aparține doar unuia dintre voi. Așa că, prieteni, în felul în care și-au expus și ei temele, haideți să îi aplaudăm și vom înțelege cine a fost cel mai bun. Inițial a apărut în scenă Denis Roșca. Carte de aur a Basarabiei. Așa. Voi ați fost plătiți, da? Eu sunt că voi bateți din palme un pic mai mult. Așa. Cea de-a doua a fost Ana Rusnac. Și al treilea finalist, Marin Podubnei. Fetelor, bateți de palme mai tare, fetelor. Mai tare, că depinde de voi numai. După mine, eu văd aici doi concurenți mari după mine, dar haideți să mai auzim încă o dată aplauze pentru Denis Roșca. Dar voi nu participați. Eu nu văd palmele voastre, da. Nu se aude. Și Marin Podubnei. E greu. E complicat. Poate îl tăiem în jumătate. Nu, îi dăm premiul Luana, sunt superi băieții. Cum adică? Toată lumea a participat, toată lumea vrea să câștige. Nu știu, prieteni, e nici complicat să înțeleg totuși cine câștigă. Domn președinte, vă s-a părut de acolo poate altfel? N-avem două premii, dăm unul. Se câștige cultura! Prieteni, atunci, pentru Denis Roșca, pentru toți cei care fac parte din cartea de aur a Basarabiei, pentru toți cei care... Să ne mândrim cu ai noștri, să le urăm succes tuturor în domeniul, nu doar a culturii, dar în toate domeniile. Marin, tu ai fost foarte bun, Ana, ați fost bun, dar îl aplaudăm, câștigătorul nostru, Denis Roșca! Tuturor succes, dragi prieteni, vreau să vă spun că Science Slam-ul are ca scop de a aduce știința mai aproape de toți, de voi, de oameni, de popor. Așa că un proiect excepțional după mine. Sperăm să fie cât mai multe, așa că vă așteptăm și la anul într-un nou sezon. Urmăriți, aflați cât mai multe informații și nu uitați să participați. Noi, pe noi ne interesează toate temele, cât mai aproape să fie de popor. Încă o dată aplauze pentru câștigător și o seară frumoasă tuturor. Dinise că ieși să-l păstrez. Îți duci acasă. Azi îl trebuie udat, numai decât. Să țină mult. Ok, muzică, prieteni, pune muzică și distracție frumoasă în continuare, prieteni.